Bă, uite la mai sus. Dați-i șoarecul mai jos. Chiar ce a zis notul ăla? Că reglezi pluta la Nu, deci nu reușesc să o reglez mai de bun. Mi s-a prins că-l filmăm. Și că bă, ăștia mă iau de proastă. Bă, ăștia fac mișto de mine. Te pomenești că o fi și fake. Șoarecele. Nu cred. Bă, chiar știi că filmezi, ești nebun. Da? Ce interesant. Motor și un șoarece. Ia uite, ia uite, ia uite. Ia zi motor. Salutare și bine v-am găsit. Azi avem un șoarece. Un șoarece stricat. Zis Pomoco. Cu problemele clasice. Un 6 TDCi. Azi o să rezolvăm câteva dintre ele, dacă o să se poată, nu motul. Și o să, da, nu o să-mi placă șoarecele ăsta. Păi zi Raleș, băgăm, poate e mai interesant Pomoco decât șoarecele, băgăm? 100%. Hai că nu, aici nu merge, hai să băgăm full. Salutare și bine ați venit! Astăzi mâncăm piersici. Nectarine. Nectarine. Neața. Avem acerul lume. Deci s-a nimerit la fix. Ford Focus 216 TDC. Distribuție, înlocuire capac cu tot cu epurator sau valvă PCV. Cu câteva garnituri, cred, kit de accesorii, continzător. Cam ce s-a făcut la are. Din ultimul clip. Avem niște coliere mai speciale aici. Sunt ele cu siguranță. Ia uite. Hop. Ok, băgat. Și am blocat, dar sunt mai greu de deblocat. L-am făcut așa, dar pentru Asta aici. să-ți arăt. E posibil să avem și termostat. Și e de menționat și treaba asta. Termostatul a fost înlocuit în trecut, dar a fost pus pe ceva aftermarket și din câte am înțeles eu, la Ford există o problemă și trebuie pus termostatul doar pe original. E un termostat mai sensibil și toate Fordurile pe care le-am văzut nu urcă temperatura la 90, stau un pic mai jos. Și o să încercăm să rezolvăm și treaba asta cu termostatul original. Ce nu știu. Am scos plasticul ăla pentru amortizoare. Și are acces, dacă era acolo. Da, deci de menționat că s-au schimbat amortizoarele înainte să filmăm noi de către această echipă de oameni dibaci. Minunați. Gata. Iar. Ce decuplezi acolo, domnul Alin? Un fel de alternator. Iei curentul Iau tot. de tot? Deci acum transformăm din distribuție, desfac și partea de aici până aici, cu tot cu clapete și ce mai are senzori, ca să am acces la mufele de la alternator, ca să pot să dau tot cablajul în spate, să-mi văd de distribuție, capace. Ok. Avem o clapetă și 2 senzori. Și capacul pentru ce se schimbă? Care capac? Acesta? Pierdere ulei și pentru că are valva PCV slash epurator. Hop, deci ușor. Poate și funcționa cu astea pe încolo. Așa, poate, da.
A, A. ia uite axă acolo. Ia uite. Ce vorbești? Una din axe. Una. Gata. Și avem un fai de aici. Asta e de la The Skin Aftermarket. Așa slab calitative sunt. Zici că e de cârpă. Da. Căutați carenaje ok din dezmembrări, nu aftermarket. Ok, întinzătorul de la accesorii ar trebui să-l vedeți pe sus. Suntem deocamdată spre galeria de admisie până începem să desfacem. Ca să ne facem loc aici la capace și la secțiune de distribuție. Ca să mergem și la șurubul de aici și la șurubul de aici. Este în stare. Bună, Quantitech. Ok, cred că a fost înlocuită. Și pe toate astea are foarte, foarte multe bucățele din acestea. Vezi pietricele și... Găsiți la punct, o să vedem cureaua Da, de distribuție. și o să zic și că din punctul ăsta de vedere îmi place mai mult Ford decât Renault, pentru că are capacele prinse cu șurubul și sunt mult mai fixe. Și nu o să poată niciodată să flambeze. E tot în regulă. Nu pare nimic ieșit din comun. Asta e O curea normală, uzată. un 1.6 mai întreținut. Mai mult sau mai puțin. Scoți de tot instalația asta de aici. Bine, nu e foarte mult după ce o dai jos, dar... Păi și ce... Tu vrei să termin clipul astăzi? Adică galeria nu ai mult de dat jos la ea. O dai repede. Conductele alea de pe spate trebuie să le Eu faci. zic doar că cu tot cu distribuție și cu ce are, e greu să fie gata astăzi. Lasă-mă. Și cu Ce mai, admisie. ce mai e? Distribuție cu admisie. Ai bujii, timp până cu... ai bujiile la urmă. După ce o încălzești. Da. Să știi că la astea, la Ford nu prea am avut galerii house. Da? Niciodată. Pentru că sunt motoare bune. A zis și Dragoș că e dat mai mult din cauza garniturilor, că pierde ulei, pierde... Aia da, pentru garniturile. E un pic de umezeală. Da. Și a atins aici. Și pare că a atins și aici și aici. Dar cel mai probabil culia lui. Ta-da! Ta-da! Hai să vedem. Apă așa. Ok. Și curge un pic la smerec, dar nu e... Da. Și a plecat și aici în senzorul ăsta. Băi, nu se poate așa ceva. Fulia de la pompă este o dimensiune mai mică decât fulia de la axă și mai mare decât fulia de la vibrochem. Asta înseamnă că trebuie să învârtim de vreo 5 ori ca să vină în poziția bună de calare. Și noi fix unde am oprit-o e la 2 mm de toate semnele la care trebuie să punem distribuția la pompă. Deci suntem norocoși. 3 la număr. Gaura de aici coincide cu gaura din chiuloasă. Cea de aproape de pe uliță este cu filet și cea de sus e în drept cu o altă gaură din... Uite, aici, se vede, puțin din gaură. Și jos are fix în dreptul... Deci, iată pe știi? Aici e mai greu de văzut. Fix, dacă poți să bagi printre astea două, e o gaură acolo. Hai. Corect? Da? Ca să pot să dau fără văzut de pe fulia de la vibrochem. Pentru că vreau să dau mașina sus ca să pot să văd ce fac la simmering. Dacă aș fi scos suportul, ar fi trebuit să stau pe scaun acolo jos să schimb simmering-ul. Dacă aș fi scos suport. Dacă las suportul, schimb sus. Văd și eu ce fac acolo, cum trebuie.
Asta nu trebuie să fac așa în niciun caz. Și cred că este original, toate că nu văd ștanțe sau ceva. Da, nu, e clar. Uite. Fomoco, uite aici. Și are chestia cu Fomoco? Da. Dar nu trebuie să miști chestia 100% în halul ăsta. Da. Deci, da, nu cred. O chestie interesantă pe care Volkswagen nu o are, ăsta are bolțuri de fixare. Sau sunt acolo, uite. Asta și poți. Ca să-l țină pe poziție. Recentrare. Să vedem cureaua. Conditec, made in România. Ia uite. Made din România. Și ce dacă nu? Înseamnă că e bună. Uite. Românii fac treabă bună de obicei. Are să vedem și următoarea rolă. Nimic. Ok. E bună. Rămâne la pe parbriz. Papa. Iată. Fii tu atent aici. Ce se întâmplă. Nu știu ce e cu acest șurubel, dacă n-am zăbit a început să curgă antigel. Ce e cu el acolo? Și caută el acolo? M-a întrebat lumea dacă am rezolvat cu problema la Passat. N-a rezolvat. Am venit astăzi cu mașina să rămână până intre la reparație. Distribuție cu pompă de apă, cu accesorii, cu fulii, servo, cu vâsc, cu plastic de subdistribuție, simerin, cu tot ce... Da, prin septembrie așa nu. O să stea pe dreapta cu el. Suntem gata? Vedem. N-arată cel mai drăguț. Garnitura a fost un pic ajutată. Domnul Silicon. Cred că a rezolvat-o bine. I-a dat pe toate părțile. Da. Mașina avea și curățare de admisie, dar o să revină altă dată pentru curățare de admisie cu tot ce trebuie făcut. Asta e posibil să includă injectoare, cu șaibe injectoare, timeringurile de aici de unde curge ulei dintre admisie și injector și posibil și demontarea răcitorului. Cu ocazia asta îl și curățăm, montăm totul la loc cu garnituri noi și se rezolvă problema. Moco, Ford. Fomoco. Ta-da! Nu, iese ăla de acolo. Puțin. Încă puțin? Aha. Ok, furtuna a ieșit. Și uite, Așa arată un termostat de Ford. este era original? Din câte a zis omul, nu. Calorstat. Calorstat. Da, Calorstat nu e o firmă rea, doar că Ford e posibil să fie puțin mai pretențios. Dar că s-au mai montat termostate Calorstat și a fost tot în regulă. Prima strângere e gata? Prima strângere 3 N și a doua 10. 37. Fix. 30.
Astea două le folosiți pe amândouă, pot să vă iau una cumva? Îmi dați voie? Da, poți să iei una. Da? Ce faci, mă, ești, Sigur? ești cu poliția la telefon? Eu cum a Mulțumesc venit cu frumos, poliția? apreciez. Vă aduc imediat înapoi, dau un scut jos și vă aduc a doua bormașină care e a mea, vă aduc înapoi, imediat, mă întorc. La mână nu mai putem. Ce rău, bă, bă, Dă și mie rola aia utilizatoare cu topușurul. bă, scoate-mă a treia bormașină să ia despre cine ești, mă. Să-mi faci să mai cumpărăm o bormașină. Cere către Bogdan. Mai vrem o bormașină. Să putem să folosim două aici. Nu. Gata. Hai să verificăm. Mergem cu încredere, nu? Calat acolo, calat acolo, calat jos. Nu e bine, vezi? Ce trebuie să fac? Limba asta de aici. Asta trebuie să vină puțin mai aici. Între astea două șmecherii acolo. Stai că ți-arăt pe ăla veche ca să înțelegi. Asta de aici, cu gaura, trebuie să ajungă aici. Între astea două. Și la mine e undeva în dreptul peretelui aici. Deci trebuie dat un pic, măi. Da. Deci de ureche este... e bine. Da. Ce fac? Ce cauți? O altă mașină mai bună ca asta. Bă, uite acolo, Mazda, motorul jos. Ia-o tu pe aia, că e la fel de bună ca asta. Așa, dacă ne întreb pe noi, e greu să găsești o mașină bună. E. Că noi vedem doar partea aia aici, doar belele. Dar cât au mers oamenii 200.000 fără nicio problemă, noi nu le știm. Da, a venit și e cu motorul pe masă. Dar cât a mers de la 0 la 200.000 și n-a văzut nimic săraca, aia nu se mai zice. Ia, mă, ia. Să facem o diferență. Costitul țip ăsta, că tu ai forță multă. Să vedem acum care e mai corect. Costi forță. Am văzut aici așa cu... Hai să vedem. Deci eu fac așa. Așa cum faci și tu. N-are forță, vezi, degeaba e mare. Și arată și spatele aici. Aici. Și suportul motor aftermarket. Da. E original. Uite, Fomoco. Vezi? Ia zi, de aici ce mai spun? Alin, ce mai e de făcut? Este de făcut să dăm mașina sus, să punem capacele de la distribuție și vasul și accesoriile, capacul de pus furtunul, de acolo și o să mai trebuiască după ce o pornim să încercăm să desfacem bujiile, să vedem după ce se încălzește motorul, ce și cum. Galeria să mai de jos? Nu, pentru că se face altă dată când o să fie puțin mai mult timp și o să fie reprogramată mașina. Pentru că durează mai mult decât se aștepta inițial și nu ne încadrăm. Și din ce am înțeles nu e chiar haos. Nu e înfundată, dar tot trebuie desfăcută pentru locuirea garniturilor să nu mai piardă ulei. Adică nu e un risc să se meargă cu motorul în continuare așa, doar că o să piardă puțin ulei, se curăță data viitoare când se înlocuiește și garniturul. Și se rezolvă tot. Ai pus și suportul la mic? Da. Uite. Aici e senzorul. Da. A? Zi tu acum. N-am ce să mai. Chiar nu ai. Și ai plecat? Și acum cu antigelul ăsta, că tot întreba ce se întâmplă cu ele. Se pune într-un recipient special pentru antigel și când se adună o cantitate mai mare, vin niște domni care se ocupă cu treaba asta. Se ridică ulei, antigel, filtre uzate, fier
și ce mai avem noi, lichid de frână, puse în recipiente separate. Deci totul se duce Către un special. centru de colectarea deșeurilor, cred că se numește. Ia zi, Alenilor, și pe Aurel? Pe Auraș. Pe Auraș? Care Aurel? Aurel ăsta. Wow, ce frumos! De unde e asta? Și când te duci la mare și te uiți spre mare după scoici, după de-astea și sclipesc pe fundul. Aha. Bine, nu te gândi, cât se vede atâta în apă. Așa e și aici. Joc de lumini, Ce e fericită necâștigător? Opel. Opel? Ce motor? 1.7. Cum mă rari să n-ai tu senzor pe vas, uite-te și. Dar ce trebuie? Îi trebuie cam. Nu știi să oprești să te uiți? Și dacă pierdem, Aia e Ford, mergi și fără. păi mergi până nu mai merge azi. Ai văzut tu Ford să nu mai meargă? Ia fii atent. Așteaptă. Mai făcut una. Avem o informație foarte prețioasă pentru voi. Utilizatorii aplicației MyStation care folosesc Max Motion 100 Plus și Max Motion Diesel în general primesc 2 puncte pentru 1 litru. În perioada 1 septembrie-30 noiembrie vor primi de la 2 puncte, câte zici? 5? Și încă 5. 10 puncte pentru 1 litru. Prietenii de la OMV ne-au rugat să găsim un client mai ghinionist, cu o notă de plată un pic mai mare și considerăm că este domnul cu Fordul. Așa că o să-i ascundem în mașină 1, 2, 3, 4, 5, 6 vouchere. 300 de lei. E ceva. Unde nu te-ai uitat foarte repede, mă, în mașină. La parasolar, dacă n-are nimic, nu apar Folosești. niște vouchere. Deci când o să-i bată soarele în ochi, nu? Când o să-i bată soarele în ochi, o să le găsească. Sau când o să vadă clipul. Da? Eu zic că o să le vadă destul de repede și din cauza că s-a lăsat cu lacrimi la final, eu zic că intră perfect de o max de lăcrămioară. Hai să-l punem și pe ăsta. Bun. Perfect. Și de final facem comparația aia frumoasă ce vorbisem noi? Aruncă cu Aici, bomba. bă, ăsta face intenționat, mă. Unde? Că nu văd. Încercăm să facem de jumătate de oră, nu se poate. De final, vrem să lansăm o bombă pentru comentarii. Vrem să discutăm așa despre 1.6 TDCi de la Ford, 1.5 DCi de la Renault sau 1.9 CDTi de la Opel. Că 1.7 mai vechi. Că 1.7-le, cred că lumea se cam duce mai degrabă către 1.9, zic. Păi e mai nou. Așa, hai să discutăm despre astea 3. Care dintre ele și de ce? Argumentați jos în comentarii și s-ar putea, vă zic așa, că știu eu din surse proprii că s-ar putea să fiți premiați. Gata, pa!